Salut prieteni, sunt Cristi, alături de mine sunt Emi și Cosmin. Salut! Salut! A început Cupa Mondială, băieți. S-a dus primul meci, s-a consumat primul meci. Ne-am propus să discutăm despre cea mai importantă partidă a zilei care a trecut. Poate să vorbim puțin și despre cea mai interesantă partidă a zilei următoare. Avem un blockbuster și în seara asta se joacă la 10, nu? Ora noastră, 10, da. Spania-Olanda, reeditarea finalei din 2010. Exact. Ei, cum a fost meciul de aseară? Cum ați văzut voi meciul? O primă impresie. Cosmin? A fost un meci, din punctul meu de vedere, chiar plăcut pentru un meci de deschidere. A fost cu părțile pozitive. A fost un meci plăcut, 4 goluri, meci contrar rezultatului, un meci foarte echilibrat, un meci care se duce pe final până la urmă. Continuând cu aspectele pozitive, mi-a plăcut atmosfera și stilul de joc. Și speranța mea, sper să se confirme că mondialul brazilian va fi unul mai deschis, multe faze de poartă, multe goluri. N-a fost un meci excepțional, nu, dar a avut ceva ce nu drive. Are în mod normal un meci de deschidere. A avut energie, nu? A avut energie și rezultatul a stat cu semnul întrebării până la decizia arbitrului Nicon. Așa a fost și eu lucrurile. Emi, el. Noi am văzut împreună. Spuneați și voi, da, am văzut împreună. Am și căzut aseară de acord asupra unor lucruri. La fel cum zicea și Cosmin, sunt de acord. A fost un meci bun ca meci de deschidere, ca, nu știu, un meci bun pentru spectatorul neutru. Însă dacă ar fi să ne gândim pentru fanii brazilieni, eu zic că a fost un meci foarte prost. Pentru că, nu știu, eu ca brazilian mi-aș pune niște mari semne de întrebare în privința filozofiei naționale mele de joc. Conceptul de joc. Conceptul de joc. Mi-aș pune mari semne de întrebare în privința continuării. Ok, am câștigat cu 3-1 greu. Niște detalii care nu mi-au aparținut au făcut diferența. Niște detalii, cum spunea și voi, implicarea arbitrului, execuțiile, mă rog, alea sunt detaliile lor, într-adevăr. Detaliile lor, execuțiile exact. Geniale, momentele de geniu individual. Alea s-ar putea să nu vină în toate meciurile. Corect. Mai am două meciuri pe care le cred ușoare. În esență, Emi, vrei să spui că Brazilia n-a arătat a echipă în un meci? Brazilia nu te-a impresionat ca echipă? Mi s-a părut o echipă superioară individual și atât. Mi s-a părut o echipă care ar fi câștigat meciul ăsta și cu mine pe bancă. Impresia asta mi-a dat-o. Pentru că au fost două execuții, n-a fost nicio fluiditate, nu mi s-a părut Brazilia, să deconstruăm puțin ce am vorbit înainte, nu mi s-a părut, cred că nici Cosmin, nu mi s-a părut că e Brazilia care ne obișnuise să fie în trecut. De ce? Pentru că e și standardul ăla istoric. Adică compari echipa asta a Braziliei cu celelalte echipe ale Braziliei, cu echipele campioane, nu ce au avut ei, nu zicem, de anii de glorie, anii 50-60, generația aia lui Pele, dar chiar și mai încoace, 2002, o echipă excepțională. Compar cu cele mai bune echipe ale Braziliei actualul. Cred că discuția e pe lotul Braziliei actual este total diferit ca structură față de loturile cu care eram noi obișnuiți cu Brazilia. Brazilia venea tot timpul cu un atac exploziv, cu vedete foarte mari. Țin minte și acum atacul din 2006, Adriano Ronaldo, Ronaldinho, Kaká. Brazilia nu are un nou așa cum a avut Brazilia întotdeauna. Un Romario, un Ronaldo, nu are un jucător de factura aia. Că Fred nu este la nivelul ăla. E un jucător care a dat hit în Europa, un flop în Europa când a fost la Lyon. Un jucător care nu s-a adaptat aici. Emi are, cât are, 29-30 de ani. Este un jucător. El nu s-a adaptat la nivel personal. A avut, cred, în sezon exilat deja, este izolat. Este în America de Sud, nu se mai întoarce niciodată în Europa. Da, a plecat pentru că era deprimat. Știi, brazilienii au un foarte mare test. În momentul în care vin în Europa, ori reușesc să facă lucruri absolut extraordinare, cei mai mulți fac să știi. Cei mai mulți fac să știi pentru că sunt foarte adaptabili. Eu așa îi văd. Cei mai mulți fac. Ok, trecem de lucrurile astea. Am zis care a fost impresia generală și mie mi se pare că Brazilia e mai mult decât atât, adică eu aveam alte așteptări de la Brazilia. Brazilia a câștigat, momentul cheie pentru mine a fost penaltiul acordat de japonez, de Ishimura, parcă așa cheamă, dar nu contează, arbitrul japonez, penaltiul acela la Lovren, a văzut fault la Fred,
ăla a fost momentul cheie și momentele de geniu ale lui Oscar și Neymar. Momentele care au făcut diferența. Croații s-au părut foarte bine asamblați, foarte bine ambalați, au știut ce vor să facă, s-au apărat destul de sus, au absolvit presiune. Ambele au jucat în 4-2-3-1, dar au interpretat diferit sistemul. Brazilienii mai ofensivi. Conform cu ceea ce au la dispoziție, pentru că Brazilia, mă rog, ești conform statutului, joci acasă, ești Brazilia, ești principala favorită la mondial. Clar, tehnic vorbind, cred că dacă ar fi să avem player comparison, la calități tehnice, cred că sunt mult peste. N-aș zice mult. Mie mi se pare că Croația au jucat jucători excepționali în fața apărării. Nu mai degrabă, eu cred că Brazilia actuală este foarte bine din punct de vedere fizic. Dacă ați observat în meciul de seară, Brazilia a fost periculoasă la faze fixe, foarte fundași și centrali extraordinar de puternici, un joc foarte fizic. Sunt atleti, știm asta. Sunt puternici, sunt rapizi. Nu mai e Brazilia aia spectaculoasă, numai din călcâie, pasă din prima. S-a schimbat și fotbalul, Cosmin. Te gândești la Brazilia aia care juca pe loc cumva Ronaldinho, samba, dans și așa mai departe? Asta vă întreb și eu. Ce e Brazilia asta? În 2010 zici că n-are identitate. Am văzut o națională a Braziliei conservatoare în sensul european. În sensul a nu face decât ceea ce trebuie să faci pentru a câștiga un meci și au dat... A fost un eșec Brazilia. Uite, întrebare și cred că și Brazilia se așteptau să vadă altă echipă. Am înțeles. Întrebare și răspunsuri foarte scurte. Credeți că Brazilia ar mai putea să câștige acum la nivelul ăsta, un trofeu major, jucând fotbalul ăla de altă dată, fotbalul romantic, al fotbalul ăla de suet? Eu cred că este un fotbal retrograd care nu mai poate să se aducă trofee. Fotbalul ăla pe loc, cu explozii, că au avut întotdeauna explozia aia de fericire în momentele alea în care rup ei ritmul și fac diferența. Dar se juca prea static în America de Sud. S-a schimbat acum peisajul și acolo. Se joacă mult mai mult mai european, în viteză. Nu știu dacă îmi aduce aminte, Cristi, în 94, când a luat Cupa Mondială cu Romario, Rai și Bebeto în față, Brazilia a fost acuzată că a jucat cinic, că a jucat ca o echipă europeană. Retrospectiv îmi amintesc de Brazilia ultra spectaculoasă în 94, dar ei la nivelul respectiv... Olanda a fost spectacol în 3-2 ăla. Da. Când a dat Branca golul la fabulos de la distanță, a fost un spectacol. Au revenit olandezii la 0-2, Dennis Bergkamp. Da, a fost un spectaculos, dar restul s-au calificat semifinala, au fost cinic, 1-0 și 0-0 la penalti. Da, ok. Eu văd, după meciul de aseară, eu chiar văd Brazilia, adică cu puțin ajutor de la public, puțin ajutor de la arbitrii, văd Brazilia ajungând sus. Da, categoric, acum vorbim doar de ce am văzut la meciul de aseară. Brazilia, în mod clar, poate să câștige și probabil că va și câștiga, nu știu. Feeling-ul meu este tot ăsta. Eu rămân la fel. Am zis că Brazilia e principala mea favorită, rămân la ideea asta, dar nu m-au impresionat în primul meci. Eu cred că vor crește în turneu. La ce mă refeream? Nu mă referam la întoarcerea la valorile trecutului, pentru că fotbalul evoluează și trebuie să te adaptezi. Dar cum spunea și Angelo Niculescu, antrenorul nostru din 70, trebuie să ne jucăm adaptat calităților noastre, nu să forțăm ceva venit din exterior. Și Menotti, dacă nu mă înșel, avea la Nuestra concepția că fotbalul trebuie jucat adaptat calităților și potențialului nostru și felul în care noi suntem obișnuiți să-l jucăm. Ori Brazilia, cred că asta e exuberanță, e bucurie, veselie, cum am văzut și în tribune, cum spuneați și voi, era ceva extraordinar. În joc n-am văzut, nu au avut priza aia autenticității. Presiunea este imensă. Mie a plăcut cum au reacționat sub presiune Oscar și Neymar. Pentru mine omul meciului a fost Oscar și aici ajung la omul meciului. Să-mi spuneți și voi câteva cuvinte. Care a fost pentru voi omul cheie aseară? Să nu spuneți că a fost arbitru, vreau să alegeți pe cineva din aia 22 de putere. Oscar pentru mine este un tip subestimat masiv. Este un tip care nu trece ca un atlet, este firav, ai senzația că se rupe în orice moment. Nu este nici cel mai rapid jucător din lume, dar are o calitate rară. Are intuiția aia de fier, are spirit de anticipație, are inteligență de joc. Este un jucător foarte inteligent. Parcă el a ciuchit mingea aia, nu? În pressing-ul ofensiv la primul gol și o strecoară lui Neymar între trei jucători, le liberează pe ăsta între ultimele două linii și Neymar marchează. Șut excepțional. Uite, momentele de geniu individual. Faza primului gol a dat golul decisiv de 3-1. Iar după o recuperare ofensivă a lui Gustavo, aduceți-vă aminte. Deci Croația a jucat foarte bine din punctul meu de vedere, robust,
fizic, mental, se vede că Nico Kovac este un tip format în cultura Germaniei, născut în Germania. Deci echipa a jucat cu fibră, curaj, tupeu, dar micile momente, cu diferențele alea infinitesimale, au făcut diferență. Adică, nu știu, lejeritatea în posesia lui Rakitic. Rakitic a pierdut câteva mingi importante și el a pierdut mingea și la faza primului gol. Sper să nu greșesc. Vorbeam noi și aseară că Rakitic e obișnuit să fie Modric la Sevilla. În momentul în care joacă alături de un jucător care e el într-o variantă superioară, pentru că e una să fii postul ăla la Real Madrid și una să fii la Sevilla. Atunci e greu să te completezi, e greu să găsești echilibru și mai ales e greu să găsești punctul ăsta în primul meci în fața unui stadion arhiplin care e ostil, în fața unei presiuni pe care nu știi cum să o administrezi. Vrei să zici că a jucat în umbra lui Modric, că l-a declipsat și l-a complexat cu Exact. Uite, pe hârtie au doi jucători geniali în fața apărării. Adică unul e de la Real Madrid, a câștigat Champions League sezonul trecut, unul dintre oamenii cheia ai Realului, promovat de Ancelotti, un jucător fabulos, Modric, din punctul meu de vedere. Adică are tot ce vrei pe postul ăla. Are creativitate, dinamism, face ambele faze, l-am văzut luând o minge în preajma pe Bucareu, recuperând o minge. Deci are intuiție, inteligent, știe unde să aștepte mingile, știe cum să distribuie, știe când să mărească ritmul jocului. E din primă viteza de joc. Ofensiv, ce vrei. E complet. E complet, e box-to-box Modric, un jucător complet. Ei, Rakitic e cam aceeași lucru, s-a transferat la Barcelona, un transfer mare, avea o clauză pentru Barcelona, ar fi costat mai mult, a costat 20 de milioane de euro, a avut un sezon grozav și el la Sevilla, a impresionat în Spania după ce a trecut acolo din Germania, făcând pasul de la Schalke. Dar l-a eclipsat Modric. Da. Ei, să vedem... Unde vedeți Brazilia mai departe? Vreau să termin Croația, să vedem Croația în celelalte două meciuri, cu Mexic și Camerun, când vor trebui să aibă altă partitură tactică. Nu vor mai avea în față Brazilia. Când își vor asuma ei jocul. Vor asuma jocul, vor trebui să conducă ei jocul, mai ales că pe prima etapă cu 0 puncte. Croația a jucat exact, uite cum spunea Emi, a jucat ce trebuia să joace, sau tu spuneai Cosmin, ce trebuia să joace o echipă în situația ei. Adică joci în Brazilia e principala favorită la câștigarea mondialului, este multiplă campioană mondială, mult pedigree, ADN de campioană. Ce faci? Joci, nevoia de victorie. Nu te duci peste ei. Joci ușor retras, absorbi presiune, deci fără finețuri tactice, vertical, direct. Și au crescut serios procentele de au răsturnat balanța posesiei, un lucru excepțional. A legat super greu. Întrebarea aici, ok, Brazilia a pierdut lupta asta de posesie în repriza a doua. A fost deliberat și au conservat energia, au jucat conservator și au jucat mai eficient gândindu-se la următoarele meciuri, că până la urmă asta este primul set, eu așa văd. Nu investești totul în primul set. Echipele mari ating vârful de formă din punct de vedere fizic, emoțional în ultimele 3 jocuri. Și au conservat niște energia sau n-au putut mai mult? O să răspund cu o întrebare. Gândește-te că e început să piardă posesia la 1-1. La scorul de 1-1. Pe final, primele reprize. Deci pe finalul primei reprize, un pic în a doua repriză. Dar mai evident în a doua, care a fost mai slabă. Repriza a doua a fost mai slabă decât finalul. Mai slabă, deci, dar cred că atât au putut, nu cred că au un mijloc care să le permită să țină posesia. Deci nu crezi că și-au făcut calcul? Cred că și-au făcut calcul. Măcar subconștient. Ei aveau nevoie de victorie pe de seară. Trebuia să înceapă mondialul cu victorie. Ok, subconștient, nu faci calcule subconștient, dar la nivel subconștient, subliminal, cred că este și chestia asta, un proces care se derulează pe fundat. Adică noi nu jucăm un meci. E important primul, captezi audiența, da, ok, și asta e Brazilia, apropii masele, știm ce s-a întâmplat în ultimul an în Brazilia, turbulență și așa mai departe. E important să fie puțină liniște, pentru că liniștea aia ajunge și pe teren. Dacă e gălăgie și exact e circ în exterior, sunt violențe, s-ar putea să afecteze și jocul Braziliei. Dar pe fundal e procesul ăsta. Noi nu jucăm un meci, jucăm 7. Da, într-adevăr. Și Brazilia, dacă ne-am uitat și cum a început la Cupa Confederațiilor, joc nu a fost. Deși e o competiție oarecum care are caracter amical. E o bornă, e un reper. Exact. Și am văzut cum a jucat Brazilia în finala cu Spania. Spanioli. În care mi-a dat absolut nicio șansă. I-au dominat fizic în meciul respectiv.
Emi, Cosmin, la asta mă aștept și eu. Ok, este un turneu lung, o lună, în temperaturile astea, umiditatea foarte ridicată. Bine, Brazilia e o țară mare, se joacă pe un teritoriu mare și condițiile de joc sunt exact și sunt schimbătoare, adică nu e un climat omogen. Dar e dificil, e un turneu în care trebuie să fie endurant, în care trebuie să-ți dozezi efortul și senzația mea este că Brazilia și-a moderat efortul. Adică asta a fost porția pentru primul meci. Cred că Brazilia va crește în turneu, rămân la ideea că Brazilia este principala favorită. Croația m-a impresionat, sincer, mi-a plăcut Croația. Eu am zis, băieții ăștia sunt mari, sunt puternici, știm asta. Datele fizice excepționale și au jucat cu curaj. Da, au școală. Ce să vă întreb pe amândoi ceva. V-a dezamăgit vreodată Croația la turnul final? Croația joacă mereu același lucru. E o echipă fidelă cu ea însă și e o echipă care... Consistentă, da. În fața căreia suporterii chiar nu au ce să spună. Adică e o echipă care își atinge potențial, care face mai mult decât... Atenție, nu e Serbia. Nu e un mare waster. Exact. Aduceți-vă aminte. Exact. Serbia cu Argentina pierde cât a pierdut? 6-1 la mondial. Băi, și sârbii sunt și la fel mari fotbaliști, atleți excepționali, sunt creativi, au toate calitățile. Deci Croația au altă mentalitate. Altă mentalitate, altă filozofie la lucru. Da, e echipă în care poți să te... care poți să mergi. La ce se aștept, da? Băi, ăștia sunt Croația, or să facă un meci bun, e clar. Și nu livrează sub potențial sau dacă livrează sub potențial foarte puțin. Da, o să piardă, dar nu fără o luptă, știi? Corect. Cu Brazilia, asta și fost, cred că la asta s-au și gândit fanii. Adică ok, jucăm în fața unui stadion, unei națiuni, unei... Aștept să văd Croația meci și Camerun. Să vedem atunci când vor trebui. Ei trebuie să-și asume jocul, corect. Se va schimba planul. Uităm, o să revină Mandzukic de meciul următor. Așa este, e peste el la Vigil, de vedere. Ei n-au avut un nou, așa cum nici Brazilia n-a avut un nou. Problema Brazilia este că ăsta o să defileze tot un nou. Nu zic că e un jucător rău, Fred, dar nu e de nivelul foarte dezamăgit de Fred și de Pulc în meciul de seară. Da. Eu am încredere în Fred, eu cred că Fred, dacă se va ajunge în fazele superioare, cred că va înscrie câteva goluri decisive. Îl vezi marcând cu Spania, cu Germania, cu Franța, echipe de genul ăsta. Îl văd marcând în momentul în care va conta, nu știu, într-un minut 80 cu Franța în semifinale. Nu știu culoare exact. La urmă, Fred a scos un penalti. Uite, asta e pariul lui Emi. Eu cred că Brazilia va crește în turneu și va câștiga titlul. Rămân la ideea asta, rămân consistent pentru momentul. Fundaș, or să mai scrie fundaș pentru Brazilia. Cosmin? Vezi în continuare Brazilia? Văd în continuare Brazilia, indiferent de rezultatul de țară, putea să-și piardă. Văd Brazilia în continuare semifinale, finală. Țară gazdă, e nevoie de Brazilia acolo. Indiscutabil. Nu vreau să avansez ideea asta că arbitrul, că ar fi fost ceva deliberat, nu vreau să intru în genul ăsta de poveste. A fost o greșeală. O iau ca o greșeală umană, ca o eroare umană, deși se speculează mult, nu? Că n-a fost tevatura asta, ce a fost în exterior, confruntările, violențe și așa mai departe și cumva Brazilia n-avea voie să piardă meciul de debut. Îți dai seama ce ar fi fost pe străzi dacă Brazilia nu să-l piardă, dar să piardă puncte. Exact, să nu câștige, să facă o remiză. Și nu vreau să intru în speculații de genul ăsta, că a fost un soi de narcotic social, așa, să-i liniștești pe aia. Hai să avem un mondial mai liniștit de aici încolo, să avem un turneu reușit. Eu cred că a fost doar o erare umană, sau suntem aici. E și arbitru japonez, nu? Adică a avut autoritate până atunci, să știi. Da, mie nu mi s-a părut că ar fi. Am văzut și comentariile din presă internațională. Dar a fost o greșeală. În care se spunea, mă rog, erau reclamate mai multe greșeli ale lui, dar mie nu mi s-a părut că ar fi avut o manieră în favoarea Braziliei. Bine, poate n-am fost eu implicat emoțional în meci și atunci nu mi s-a părut că ar fi fost dezavantajată Croația. Dar nu mi-a dat impresia de avantaj flagrant. Cu cine ai ținut? Uite, asta nu v-a întrebat. Și trecem la Olanda, Spania. Ai ținut cu Brazilia. Brazilia. Eu am fost neutru, recunosc. Eu am admirat pe croați, normal că îmi place Brazilia. Brazilia joacă fotbal. Dar am fost undeva la mijloc. 50-50. Ok, Spania-Olanda. Spania-Olanda, meciul zilei. Finala din 2010. Da. Cine câștigă? Cine câștigă? Uite, începem de la pronostic. O să câștige niciuna. X, zici.
Eu merg. Tachicizat, închis, X. Un meci de 1-0. 1-0 bate Spania. Așa zic. Cam cum a bătut Spania la toate cupele mondiale din... De fapt nu, la ultima cupă mondială, la ultimele 2-3 turne finale. Olanda mi se pare la un subnivel acum. Asta nu înseamnă că Spania joacă precum Italia, da. nu joacă, are o altă economie de joc, joacă economicos, dar de altă manieră. Spania ți-a mingea pentru care jucător excepțional, face 5-6 faze de gol și poate marcheze o dată. Cam așa s-a întâmplat la ultimul european, 1-0 până au atins momentul ăla de grație cu italieni. De concentrare, pentru că pe niște contraatacuri periculoase ale Olandei, gândește că l-au pe Robben. Ăia trei în față, da, Van Persie, Sneijder, Robben. Poate întâmpla orice, e nevoie de concentrare. Dar lupta la mijlocul terenului. Și nu uita, ultimul mondial pe care l-au și câștigat, spaniolii au început cu înfrângere în fața Elveției. Categoric. Primul meci e dificil. Și, nu știu, Olanda spune de triplasă în față. Dar cine face tranziția spre ei? Nu, dar mie nici Sneijder, după ce a luat liga cu Inter, e un jucător care... Da, adus aminte de Sneijder cu Real Madrid. E regres, da. E regres, dar are momente lui. Un sezon slab, asta vreau să spun. E în afară de Robben, care a avut un sezon cu cifre. Eu înțeleg asta. Mie nu mi se... Pe de altă parte, o dimna asta din timpul sezonului poate fi un catalizator pentru turneul final. Pentru că nu s-au păstrat pentru mondialul ăsta, este clar, au două sezoane dificile, dar cu atât mai mult au ceva de demonstrat aici. Exact, asta zic. Că frustrarea e mare. La nivel mental, cred că îi va afecta și pe dar nu le sunt interzise momentele de gen. Că Sneijder e un jucător excepțional în urmă. Olanda are un antrenor cu o filozofie de antrenorul la fel. Foarte ofensiv în joc. Fotbal posesie. Cu o confruntare foarte puternică de chiar. Cred că abdică de la filozofia lui și de la principiile lui, cred că va absorbi presiune de seară, cred că va pune, se vorbea chiar de 15 fund, am văzut că Olanda a jucat cu 15 fund, mega experimentat. Are o deci eu cred, de fund foarte slabă. Cred că va sta și va absorbi mingea și va încerca să contraatace, să-i pună în valoare pe cei trei jucători excepționali, cred eu, în continuare din față. Dar văd câștigând Spania, tot așa la limite. Da, eu nu. Olanda e pentru mine un pariu pierzător. Da, și eu zic la. Noi am mers pe Chile, eu și Emi am mers pe Chile alături de Spania. Da, o să vedem diseară și pe Chile cu... Târziu, așa este. Prieten, cam asta a fost, nu? După prima zi de mondiale, după un prim meci, eu zic bun, și mie am speranță pentru ziua a doua și pentru zile ce urmează pentru jocuri frumoase. Așteptăm meciul și mai bun. Ca suporter neutru la acest mondial, asta mă interesează. Jocuri spectaculoase, fotbal ofensiv, goluri multe, faze de poartă. Nu v-am întrebat ce favorite vă luați la meci pe terasă. Cu cine țineți la meciul ăsta? Spania-Olanda. Aici nu țin cu nimeni. Ești neutru. Sunt neutru. Eu recunosc, sunt cu Olanda, îi simpatizez de mult. Întotdeauna am fost cu Germania, Olanda, spațiul ăsta anglosaxon, da? Da, portocala mecanică. Sunt neutru. Dar nu cred că va câștiga. Personal aștept să văd Mexicul, o echipă spectaculoasă, să fie și cele cu Australia, o confruntare între două filozofii diferite de fotbal, cred că o să avem o zi spectaculoasă astăzi. Atât, două cuvinte și încheiem. Nu cred că le va fi însă ușor cighienilor. Mă gândeam, australienii, ok, fac un schimb de generație, nu au o generație la fel de talentată ca acum 6-7 ani, atunci era avut o generație bună. Ghinionul lor era că dădeau baraj cu a 5-a din America de Sud și au ratat vreo două cupe mondiale. Dar australienii sunt oameni serioși, au cultura atletică așa cum au și americanii. Nu e ușor să-i bați pe ăștia, adică sunt bine condiționat fizic, nu e ușor. Dar Chile ar trebui să aibă plusul ăla de calitate individuală, calitate colectivă, chiar pentru că e echipa adevărată să câștige meciul. Ei, cam atât a fost. Eu sunt Cristi, vă mulțumesc pentru atenție și vă invităm să ne urmăriți în continuare.